Dragii mei iubitori de parfum, zilele trecute am luat din magazinul My Geisha parfumul Confident, extract de parfum care face parte din gama Unstoppable lansată de My Geisha în urmă cu câteva luni. Să-i facem și testul pulverizării așa cum v-am obișnuit de fiecare dată. Pulverizarea este extrem de bună. În notele de vârf găsim acorduri delicate, florale de lavandă și magnolie, care îți îmbrățișează simțurile. La final ne lăsăm conduși de ingredientul magic care conferă parfumului căldura și persistența prin senzualitatea moscului și a paciulului. Un parfum special care se pretează a fi purtat în zilele ceva mai speciale. Parfumul Confident este un parfum de damă pentru femeia care are curajul să înceapă lucruri noi și să încerce emoții noi. Un parfum floral, oriental, un parfum lemnos, care merită să-l încercați în orice magazin My Geisha din țară. Nu uitați și de reducerea de 15% la fiecare produs My Geisha cumpărat online de pe site-ul mygeisha.ro și mygeisha.com folosind codul George15. De-abia aștept să ne revedem la următorul review de acest gen.